Sigur că da, uite-l, mătuța, da, hei! Stai acolo! Stai acolo! Hei! Dar nu da cu capul de șeițucă, ia uite. Ia uite și cum în spate. Hei! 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 Stefi! Hei! Uite și Ioana, sigur, e mai mare, să ridică în picioare, dar nu plângi, Sucă, nu! Hei! Stefi! Hei, hei, hei! Hei, hei! Scumpa lui mătușa, dar cum și nu? Uța! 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 Sigur că da. Stai acolo! Așa! Hei! Hei! Hei din sosu! Hei din sosu! Hei! Hei, hei! Știi că e filmat de asta, nu? Da, sigur că da. Mama, sigur, Ioana. Stefi. Mama. Da, mama. Mama, bravo. Ta. Mama, sigur. Da, bravo. Zi, te aud mama. Mama. Huța! Ține-te de acolo. Ține-te, așa. Huța! Mama. Tata. Mama. Mama, da. Papa. Stai cu minte, Ioana. Papa. Mama. Tata. Da. Stai picioare, băi. Tu papa cu sigur că da. Ține-te! Ioana! Nu mai poate de râs. Ține-te! Hei! Hei, Ștefin! Huța! Da, sigur. Se enervează. Dar e cred că doarme. Eu tocmai știu ochi. Păcioși, dar eu ador voi proastelor, dar voi nu știți. Hello!